Ție flăcările focului, zărgește grăiesc pământul pe neclintirea lui, nu se va plăti în alul iacul diacului, adâncul ca o haină iacobă rământului, deasupra munților vor sta apel, vegetarea ta vor fugi, glasul tunetului tău se vor înfricoșa. Sfântă-i mila lui peste noi!
Harul Domnului rămâne în loc. Cel ce pururea ești plin de lumină și faci voia și împlinești poruncile Atotțiitorului, voievodule al îngerilor Gavriile prealesule, păzește pe cei ce cu dragoste te cinstesc pe tine, rugându-te pururea să se dăruiască sufletelor noastre pace și mare milă. Mărirea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și veci și veci vor amin. Gavril, cele pline de har, bucură-te, Fecioară, care nu știi de mire, care nu știi de mire, ci ești neispitită de nuntă, nu te mira de tipul cel neobișnuit și nici nu te spăimânta, că arhanghel sunt, șarpele a amăgit pe Eva oarecând, iar acum eu îți vestesc ție bucurie, și vei rămâne neatinsă și vei naște pe Domnul prea curată. În înțelepciune drept. Lumina Iosinte Maria Tatălui Ceresc. S-a născut un fiu după asemănarea sa și după chipul său și i-a pus numele Set. Zilele pe care le-a trăit Adam după nașterea lui Set au fost 700 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele vieții lui Adam au fost 930 de ani și apoi a murit. Set a trăit 205 ani și s-a născut Enos. După nașterea lui Enos, Set a mai trăit 707 ani și i s-au născut fii și fiice.
iar de toate zilele lui Set au fost 912 ani și apoi a murit. Enos a trăit 190 de ani și atunci s-a născut Cainan. După nașterea lui Cainan, Enos a mai trăit 715 ani și i s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele lui Enos au fost 905 ani și apoi a murit. Cainan a trăit 170 de ani și atunci i s-a născut Maleleel. După nașterea lui Maleleel, Cainan a mai trăit 740 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele lui Cainan au fost 910 ani și apoi a murit. Maleleel a trăit 165 de ani și atunci i s-a născut Iared. După nașterea lui Iared, Maleleel a mai trăit 730 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele lui Maleleel au fost 895 de ani și apoi a murit. Iared a trăit 162 de ani și atunci s-a născut Enoch. După nașterea lui Enoch, Iared a mai trăit 800 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele lui Iared au fost 962 de ani și apoi a murit. Enoch a trăit 165 de ani și atunci s-a născut Matusalem. Și a umblat Enoch înaintea lui Dumnezeu, după nașterea lui Matusalem, 200 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele lui Enoch au fost 365 de ani. Și a plăcut Enoch lui Dumnezeu și apoi nu s-a mai aflat, pentru că Dumnezeu l-a mutat. Înțelepciune! De la pildă citire. Să luăm aminte. Fă, dar, fiul meu, aceasta, o, izbăvește-te, și fiindcă ai căzut în mâinile aproapelui tău, du-te și cazi la picioarele aproapelui tău și le roagă. Nu da somn ochilor tăi, nici dormitare genelor tale, și te izbăvește ca o căprioară din mâna vânătorului și ca o pasăre din mâna păsărarului. Du-te, leneșule, la furnică și vezi munca ei și prinde minte. Ea care nu are nici mai mare peste ea, nici îndrumător, nici sfătuitor, își pregătește de povară hrana ei și își strânge la seceriș mâncare. Sau mergi la albină și vezi cât e de harnică și ce lucrare iscusită săvârșește. Munca ei o folosesc spre sănătate și regii și oamenii de rând. Ea e iubită și lăudată de toți, deși e slabă în putere, dar e minunată cu iscusința. Până când, leneșule, vei mai sta culcat? Când te vei scula din somnul tău? Puțin somn, încă puțină ațipire, puțin să mai stau în pat cu mâinile încrucișate. Iată, vine sărăcia ca un trecător și nevoia te prinde ca un tâlhar. Dar dacă nu vei nădnevi, atunci va veni secerișul tău ca un izbor, iar lipsa va fi departe de tine. Omul de nimic, omul necinstit și viclean umblă cu minciuna pe buze. Face cu ochiul, dă din picioare, face semne cu degetele. În inima lui e vicleșug, furura se gândește la rău și seamănă grăceavă. Pentru aceasta, fără de veste, va veni peste el prăpădul, nimicit va fi dintr-o dată și fără leac. Șase sunt lucrurile pe care le urăște Domnul, ba chiar șapte, de care se scârbește cugetul său. Ochii mândri, limba mincinoasă, mâinile care varsă sânge nevinovat, inima care plănuiește gânduri viclene, picioare gravnice să alerge spre rău,
martorul mincinos care spune minciuni și cel care seamănă vrajbă între frați. Păzește, Fiule, povața Tatălui tău și nu le pădea îndemnul Maicii tale. Și sunt mulți ani să vânem. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Apără, mântuiește, îndură-te și ne păzește, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, îndură-te spre noi. Prea sfânta, curată, prea binecuvântată, amărita stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții pomenindu-o, pe noi înșine și unul pe altul și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Sfântești Dumnezeul nostru și ție, mările înălțăme, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și curioși. Servei sale, că iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Înțelepciune! Din epistola către evrei citire. Să luăm aminte! Fraților, cel ce sfințește și cei ce sunt sfințiți dintr-unul sunt toți. De aceea nu se rușinează să-i numească pe ei frații când spune voi, fraților mei, numele tău, în mijlocul adunării te voi lăuda. Și iarăși eu voi fi încrezător în el, și iarăși, iată eu și pruncii pe care mi-a dat Dumnezeu. Deci, de vreme ce pruncii s-au făcut părtași sângelui și trupului, în același fel și el s-a împărtășit de aceasta, ca să surpe prin moartea sa pe cel ce are stăpânia morții, adică pe diavolul, și să mântuiască pe cei pe care frica morții ținea în robie toată viața. Că într-adevăr nu a luat firea îngerilor, ci sămânța lui Avram a luat. Pentru aceia dator era întru toate să se asemene fraților, ca să fie milostiv și credincios al fiereu în cele către Dumnezeu, pentru ispășirea păcatelor poporului. Căci prin ceea ce a pătimit, fiind el însuși ispitit, poate și celor ce se ispitesc să le ajute. Apostol și evanghelist Luca. Mărieție, Doamne, în zilele acelea,
Elisabeta, femeia lui Zaharia, a rămas însărcinată și s-a tăinuit pe sine 5 luni zicând: astfel mi-a făcut mie Domnul în zilele când a socotit să ridice dintre oameni înjosirea mea. Iar în a 6-a lună, îngerul Gavril a fost trimis de Dumnezeu într-un oraș din Galileea numit Nazaret, la o fecioară logodită cu un bărbat care se chema Iosif din casa lui David. Iar numele fecioarei era Maria. Și intrând îngerul la ea, a zis: bucură-te, ceea ce ești plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei. Iar ea, văzându-l, s-a tulburat de cuvântul lui și cugeta în sine: ce fel de închinăciune poate să fie aceasta? Dar îngerul i-a zis: nu te teme, Marie, că ai aflat har la Dumnezeu. Iată, vei zămisli în pântece și vei naște un fiu căruia îi vei pune numele Iisus. Acesta va fi mare și fiul celui preanalt se va chema și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al părintelui său David și va împărăți peste casa lui Iacob în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Atunci Maria a zis către înger: cum va fi aceasta de vreme ce eu nu știu de bărbat? Dar îngerul, răspunzind, a zis: Spiritul Sfânt se va coborî peste tine și puterea celui preanalt te va umbri. Pentru aceasta și Sfântul care se va naște din tine se va chema Fiul lui Dumnezeu. Iată și Elisabeta, rudenia ta, a zămislit și ea fiul la bătrânețele ei. Și aceasta este a 6-a lună pentru ea, care se numea stearpă. Căci la Dumnezeu nimic nu este cu neputință. Atunci a zis Maria: iată roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău. Și îngerul a plecat de la ea. În sânul preasfintei Fecioare Maria și prin daul Mariei, adumbrirea Spiritului Sfânt a coborât și a transformat-o în poarta mântuirii, poarta cerului prin care Dumnezeu însuși a coborât pe pământ. Maria, poarta cerului. Maria care prin daul ei devine de fapt un da pentru întreaga omenire. După ce prin Adam omenirea a spus nu lui Dumnezeu, se aștepta acum un da, un da care să repare acel nu al păcatului. Și acesta nu a venit poate cum ne-am fi așteptat. Pentru un bărbat puternic, cu o sabie în mână pe un cal alb, ce a venit tocmai prin smerenia unei fecioare. A venit pentru o persoană nebăgată în seamă și necunoscută de foarte mulți din timpul ei. Maria a ajuns să fie cunoscută mai mult după aceea, după ce s-au mai scris Evangheliile. Dar în vremea ei puține au cunoscut-o. Iar scena despre care vorbește Evanghelia de astăzi, probabil a știut-o numai Maria. Atunci când s-a întâmplat, evident, în planul lui Dumnezeu, puternicul Dumnezeu. Dar între oameni, Maria
și aceea cărora Maria a dorit să le împărtășească acest moment crucial pentru istoria umanității. Ca să înțelegem acest moment, trebuie să plecăm de mai înainte, din Cartea Genezei, acolo unde apare Cuvântul lui Dumnezeu. Acel cuvânt care este atât de puternic încât realizează ceea ce exprimă. Gândiți-vă, de exemplu, la ce v-ați dori mai mult. Aș vrea să am un aparat fotografic. Și atunci spun, aparat fotografic Nikon. Am pronunțat acest cuvânt și aparatul a apărut în fața mea. Un mic exemplu a ceea ce înseamnă puterea cuvântului lui Dumnezeu, care în clipa în care este pronunțat, ceea ce exprimă devine realitate. Acest cuvânt, de fapt, exprimă voința lui Dumnezeu și realizează voința lui Dumnezeu, așa cum citim în Cartea Genezei, să fie lumină, a fost lumină, să se separe apele de sus de apele de jos și a fost așa. Să dea pământul verdeață din sine și a fost așa. Și așa mai departe. A venit însă momentul în care Dumnezeu a dorit să întrupeze cuvântul Său. Să-L facă să îmbrace o haină umană, omenească. Și despre acel om, Dumnezeu Tatăl va putea spune, acesta este Fiul meu în care îmi găsesc bunăvoința. Vă amintiți momentul botezului? Acesta este Fiul meu cel iubit în care îmi găsesc bunăvoința, pe El să-L ascultați. Momentul schimbării la față, pentru că acest om și Dumnezeu exprima voința lui Dumnezeu și împlinea voința lui Dumnezeu. Era pentru oameni un chip vizibil, o icoană a lui Dumnezeu și a voinței lui Dumnezeu. Traducea voința lui Dumnezeu în limbaj uman. Sigur că dacă Dumnezeu ar fi venit sub o altă aparență, oamenii probabil s-ar fi ferit de El. Dumnezeu însă a dorit să vină exact sub aparența umană. Pe calea pe care a intrat păcatul, trebuia și ispășit păcatul. El este Mântuitorul și Răscumpărătorul. Însă acest om, Dumnezeu, a intrat în istoria umană într-un moment precis. Iar momentul acela este momentul sărbătorii de astăzi. Sărbătoarea Bunei Vestiri. Și acest moment, paradoxal pentru un Dumnezeu care poate spune orice și cuvântul Lui devine realitate, a depins de om. A depins de o persoană. Nu vă întreb numele pentru că o știți. A depins de această persoană. Dumnezeu a dorit ca să se supună voinței umane la intrarea Lui în neamul omenesc. Și aici ne legăm de istoria Mariei. Pentru că Maria, așa cum o definește Sfântul Crignon de Montfort, care a avut o mare stimă pentru
cultul marian, cultul adus prea Sfintei Fecioare Maria, zice, Maria este ecoul lui Dumnezeu. Cine o cinstește pe Maria, îl cinstește pe Dumnezeu. Cine o iubește pe Maria, îl iubește pe Dumnezeu. Cum se poate aceasta? Pentru că Maria, întotdeauna când îi se pronunță numele, și ea la rândul ei pronunță un nume, care este Dumnezeu. Maria conduce întotdeauna spre Dumnezeu și nu spre propria persoană. Mai mult, uneori, când vorbim despre Preasfânta Fecioară Maria, mi se pare că vorbim despre o persoană care a fost privată de voință proprie și inteligență proprie. Atât de ascultătoare, atât de smerită, atât de tot ce veți, suprem, încât practic ea era cu totul la dispoziția lui Dumnezeu, așa cum ar fi un roboțel la care îi învârtim cheița pe la spate și el știe apoi ce să facă, sau apăsăm pe un butonaș și el ridică o mână. Nu este așa ceva. Maria este mult mai mult decât atât. Pentru că aici avem exemplul Mariei, poate cel mai creitor exemplu al Preasfintei Fecioare Maria. Maria aude cuvântul lui Dumnezeu, dar nu spune imediat da. În primul rând, Maria este tulburată, ceea ce înseamnă că acest cuvânt o atinge, o impresionează. Dar Maria nu intră direct într-o conversație cu acest personaj necunoscut. Urmează un moment de pauză. Mai mult, Îngerul trebuie să spună, nu te teme, Maria. Apoi se prezintă El, prezintă misiunea, prezintă planul lui Dumnezeu. Maria ascultă și începe să raționeze, intră în joc inteligența Mariei ca și persoană umană. Maria se gândește la prezent și la viitor. Se gândește la prezent pentru a fi capabilă să plinească ceea ce îi se cere, dar și la viitor, la destinul acestui prunc divin, Fiul celui preanalt. Și nu se grăbește să răspundă. Din nou, Maria are curajul de a exprima un dubiu, ceea ce înseamnă că l-a trecut prin filtrul personal. După ce Maria exprimă dubiul, primește un răspuns teologic și un răspuns practic. Spiritul Sfânt și puterea celui preanalt te va umbri, iar cel practic, Elisabeta, verișoara ta, la vârsta ei, este în luna a șasea și va zămisli, va naște un prunc la timpul rânduit. Pentru că acel cuvânt al lui Dumnezeu este atotputernic. Nici după aceste argumente, teologic și practic, Maria nu răspunde da, imediat. Citiți aici o pauză printre rânduri. Pentru că Maria dorește ca acest cuvânt să coboare de la inteligență, rațiune, la suflet. Să-l poată trăi, să-l poată iubi, simți. Și de-abia atunci Maria răspunde da. Fia, să fie. Maria răspunde da cuvântului lui Dumnezeu. Și este frumos ceea ce
cuvântul lui Dumnezeu este dintr-un începutul în Cartea Genezei, acum putem spune că se petrece cu Maria. Pentru că acel cuvânt al lui Dumnezeu se împlinește în Maria. Se împlinește în trup uman, în Maria. Daul Mariei nu este numai un da personal, ci este un da care răsună pentru întregul fir al umanității, începând de la Adam și până la momentul ultimului om care se va naște pe pământ. Pentru că prin Maria, poarta mântuirii, se va naște Hristos, Cel care pe cruce va îmbrățișa întregul neam omenesc, fără excepție, pentru toți și pentru toate. Dar Hristos este Fiul Mariei. Hristos, putem spune că este Fiul Daului Mariei. Și atunci să privim, spre exemplu, pe Sfintei Fecioare Maria. Să-i cerem lui Dumnezeu în această mare sărbătoare să putem și noi fi părtași de acel da al Preasfintei Fecioarei Maria. Să învățăm să spunem și noi da cuvântului lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu să se actualizeze în noi și prin noi, să devenim și noi părinți ai cuvântului, să întrupăm cuvântul, zice Sfântul Ambrozie foarte frumos, putem respecta fiecare dintre noi istoria bunei vestiri în viața noastră atunci când spunem da cuvântului lui Dumnezeu. Să reînnoim acest da pe care l-am spus sub diferite forme, începând de la botezul nostru implicit, pentru că poate avem o vârstă la care nu puteam spune încă da și nu. Dar mai apoi l-am reînnoit prin Sfintele Taine, prin voturile solemne, prin hirotonirile solemne, sacramentale, acel da să-l reînnoim pentru ca să ne facem părtași de daul Mariei, dar și de milostivirea despre care Maria spune în acel frumos imn care izbucnește din sufletul smerit al Mariei atunci când Elisabeta o laudă pentru credința ei și ea îl laudă pe Dumnezeu. Milostivirea lui din neam în neam. Milostivirea se va revărsa prin poarta mântuirii Maria. Ea este și Maica Milostivirii, aceea prin care milostivirea lui Dumnezeu s-a revărsat asupra întregului neam omenesc. Cât este de important să putem spune da la momentul potrivit. Noi trebuie să știm, și aici sigur cum adresez tețoarelor consacrate, noi știm că am spus un da lui Dumnezeu. Un da care înseamnă angajament. Un da care are ceva din daul Mariei. Nu pentru o zi, pentru două. Este pentru întreaga viață. Și aici este și daul umanității împreună. Și noi avem o participă din acest da al Mariei, dar și responsabilitatea daului umanității. Eu vă doresc ca această comunitate a surorilor Ordinului Sfântului Vasile cel Mare să fie întotdeauna o bună vestire pentru ghearele, pentru Părintele Protopop aici de față, să fie pentru Ordinul Sfântului Vasile cel Mare și pentru băieți un exemplu, și pentru comunitatea aici, pentru comunitatea din Ghearele,
dar și pentru biserica noastră dragă, așa să le ajute Bunul Dumnezeu, după exemplu de la Sfintei Fecioare Maria și a Sfântului Vasile cel Mare, să aducă mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit. Amin. Lăudat să fie Iisus Hristos. Amin. Pentru mulți ani sfinți. Biscopul nostru Florentin, Domnul Dumnezeu să-l pomenească într-o împărăția sa cea cerească, totdeauna acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. De președintele țării, guvernul țării și direcții autoritatea autorității locale și oastea țării, ca Domnul Dumnezeu să-i lumineze spre bine și spre pace, și să-i pomedească în împărăția sa cerească. În totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înaltă cuvioasă Maică Dia, precuvioasă Maică Valentina, cuvioasă Maică Andreea, cuvioasele surorile Ordinului Sfântului Vasile cel Mare, ca Domnul Dumnezeu să le pomenească într-o împărăția sa cerească. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bunicii și binefăcătorii acestei mănăstiri, vectitorii și binefăcătorii Sfintelor noastre, biserici și mănăstiri, pe toți cei vici, deși adormiți, pomeniți la această sfântă jertfă liturgică, pe clerici împreună celebranți și pe voi pe toți credincioșilor creștini, Domnul Dumnezeu să vă pomenească într-o părăția să cerească, întotdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.